Am revenit cu partea a doua de la vlog pentru că s-a oprit în greșeală camera atunci, în momentul ăla, și vă mai arăta cum trageți cu arcul de vânătoare. Arc. Da? S-a auzit bine pentru gay. Arc. Arc, arc, arc. Ok? Mă scuzați că înjur, dar sunt un prost. Și tragem imediat. Să vă arăt cu cuțitul ce faceți. Dați-o cu... Tăiați lemnul ca să vă intre ața. Ați înțeles? Momentul mă băgau aia, luați săgeata și am băgat-o și când tragem se ține și dai. M-ați înțeles? Mai luăm încă o dată săgeata. Nu vă mai arăt, vedeți cum va trece prin cameră, între cameră. Dăm. Ok? Stai să trag. S-a văzut? Fraților, cam acesta e arcul făcut în partea a doua. Că am tras. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe și la videoclipul ăsta și la videoclipul trecut, adică cu arcul care mi s-a oprit camera din greșeală. Dar eu le fac în aceeași zi și le postez pe amândouă dată. V-am pupat!